poziție taxa prioritară 6 pe strategia Uniunii Europene pentru regiunea Dunării, SUER, un drum de 46,3 km între Traian, Peceneaga, Ostrov, Dăieni, Tăgărașul Nou și drumul național 22A, o investiție în valoare de aproximativ 27 de milioane de euro. De asemenea, pe traseu avem 6 poduri, poduri care sunt peste 5 metri deschidere, 6 poduri mari, care se modernizează și se reabilitează. De asemenea, ca parte tehnică, vreau să precizez că se vor amenaja vreo 5 stații de autobuz pentru traficul ăsta județean, autobuzele care fac transportul de județean. De asemenea, fiecare trecere de pieton va fi semnalizat cu panouri fotovoltaice. Vor fi marcate tot așa cu zonele periculoase, curbe, deosebite cu butoane acestea de semnalizare. Sunt niște butoane speciale care, pe timp de noapte, punem în valoare zona respectivă. Vedeți, funcția pentru mine este casa mea și vreau în primul rând să felicit echipa de la Consiliul Județean Funcea, pentru că acest proiect este pe un apel politic și este un apel competitiv pe tot care este gestionat tot de programul operațional regional a cărei autoritate de management este în cadrul Ministerului Dezvoltării Regionale și Administrației Publice. Și vreau să-i felicit pentru că, indiferent cât efort ar face autoritatea de management, dacă beneficiarii nu scriu proiecte și nu implementează corect proiecte, atunci noi o să avem un grad de absorbție a fondurilor mic. De aceea îi felicit pe toți și în toate județele unde mă duc, autoritățile administrației publice locale au căpătat experiență și chiar s-a întărit capacitatea lor administrativă de a scrie și de a implementa corect proiectele. Județul Tulcea, după cum te înțeleg eu, cu acest drum și cu celelalte care sunt în contractate și în execuție sau în contractare, aproape că reabilitează toate drumurile județene. Ceea ce este o mare realizare și felicit încă o dată echipa de la Consiliul Județean Tulcea și le mulțumesc și conducerii, iar Ministerul Dezvoltării Regionale este deschis pentru toate autoritățile locale. Pentru mine, județul Tulcea este prioritar, dar să știți că dau prioritate și ascult toți cei care vin din administrația locală, deschid ușa Ministerului Dezvoltării Regionale, indiferent ce probleme. Ați semnat astăzi un proiect important privind infrastructura. Despre ce este vorba? Într-adevăr, este un proiect important pentru județul Tulcea pentru că acoperă o zonă defavorizată, un drum județean care nu a mai fost modernizat de mult. Am reușit să obținem o finanțare europeană pe strategia Uniunii Europene pe Dunăre, pe SUER, un proiect în valoare de 27 de milioane de euro pentru un drum județean de 46,3 km. Încercăm astfel să reîntregim salba de drumuri județene modernizate. De asemenea, avem alte finanțări pe zona IT, aceasta este pe zona non-IT, și de asemenea avem și alte drumuri județene pe PNDL. Iată că încercăm să găsim peste tot, căutăm surse de finanțare, astfel încât drumurile județene din Tulcea să fie lăudate cum au fost și până acum. Sunt astăzi la Consiliul Județean Tulcea pentru a semna un proiect foarte important pe drumuri județene, finanțat din programul operațional regional, pe axa prioritară 6 cu infrastructura rutieră regională și felicit Consiliul Județean Tulcea pentru ceea ce au făcut. Este un proiect care este pe axă prioritară competitivă, ceea ce înseamnă că echipa din Consiliul Județean este pregătită și scrie proiecte de calitate și a câștigat punctajul respectiv și astfel astăzi am semnat acest contract de 27 de milioane de euro, foarte important, care este apelul 6.1, este dedicat strategiei regiunii europene, care dezvoltă regiunile riverane Dunării. Încă o dată mulțumesc foarte mult pentru invitație și le urez succes în implementarea acestui proiect și tuturor proiectelor care județele le-au scrise pe drumuri județene. Infrastructura este foarte importantă pentru dezvoltarea județelor și pentru dezvoltarea regiunilor. Le urez încă o dată succes și vă mulțumesc!